dificil să faci chifteluțe de post. Odată pentru că e dificil să nimerești combinația potrivită de ingrediente, astfel încât să fie gustoase, și a doua oară pentru că e o adevărată provocare să legi compoziția fără ou. Rețeta de astăzi însă le reușește pe amândouă. Să vedem lista de ingrediente. Un kilogram de ciuperci pleurotus, 50 de grame de ulei, o ceapă roșie mare tocată mărunt, o conservă de 400 de grame fasole roșie bonduel, o conservă de 400 de grame de linte bonduel, 4 căței mari de usturoi, o legătură mare de pătrunjel tocată mărunt, 40 de ml sos de soia, o linguriță cu vârf boia dulce, un vârf de linguriță boia iute, 2 lingurițe rase de piper negru măcinat, o linguriță rasă de sare plus încă una dacă mai este nevoie, aproximativ 70 de ml apă călduță, 60 de grame semințe de chia măcinate sau 70 de grame semințe de in măcinate, 2 linguri de făină și ulei pentru prăjit dacă este nevoie. Mai întâi ne vom ocupa de ciuperci. Ele trebuie tăiate în cubulețe mici și cât mai uniforme, pentru a se găti toate în același timp. Puteți folosi și alte soiuri de ciuperci fără probleme. Punem un vas încăpător pe foc mediu. Îl lăsăm să se încingă, apoi adăugăm uleiul. Punem ciupercile, amestecăm și le lăsăm să se gătească. Ele vor lăsa multă apă și vor fierbe în suc propriu. După ce apa se evaporă, încep să se rumenească. Aici este primul secret pentru chifteluțe foarte gustoase. Bucățile de pleurotus trebuie rumenite bine și uniform pe toate părțile. Ca să obțineți însă efectul scontat, este important să nu vă opriți din gătit prea devreme. Spre exemplu, acum ați fi tentat să spuneți că sunt gata, dar mai trebuie lăsate. Adăugăm și ceapa roșie tăiată cu bulețe și o gătim împreună cu ciupercile. De acum trebuie amestecat constant cu focul mic până se caramelizează și ceapa. Acum sunt gata. Așa trebuie să arate. Le lăsăm puțin deoparte. Următoarele ingrediente pentru aceste chifteluțe vegetale sunt fasolea roșie și lintea conservată de la bonduel. Împreună cu ciupercile bine rumenite, acestea sunt componentele principale care dau gust preparatului. Le clătim sub jet de apă rece și le transferăm într-un castron. Le zdrobim puțin cu un pasator pentru legume sau cu o furculiță, dar fără să le facem o pastă omogenă. Trebuie să rămână și câteva bucăți mai mari pentru textură. Peste ele adăugăm ciupercile caramelizate cu ceapa, sarea, usturoiul dat prin presă, piperul măcinat, boiaua dulce, boiaua iute, verdeața tocată mărunt și sosul de soia, un alt ingredient care dă gust. Amestecăm puțin. Pentru a lega compoziția, am ales semințe de chia pe care le puteți lua de la orice plafar. Dacă nu sunteți obișnuiți cu semințele de chia sau nu vă place textura dată de ele, folosiți cu încredere în loc semințe de in. Pentru a le utiliza, ele trebuie măcinate în râșnița de cafea sau pisate în mojar. Le punem în castron, amestecăm apoi adăugăm puțină apă călduță. Apa hidratează semințele de chia sau de in și formează un fel de lipici care leagă totul. Cantitatea necesară este de aproximativ 70 de ml. Verificați gustul și mai adăugați sare dacă este nevoie.
Formăm chifteluțe mici și rotunde de 35-40 de grame. Dacă dorim să le punem la cuptor, le ungem cu puțin ulei. Dacă vrem să le prăjim, le tăvălim prin făină. Pentru prăjit, uleiul trebuie să fie abundent și foarte încins. Punem doar câteva chifteluțe odată și le ținem la prăjit maxim 1 minut. Dacă le ținem mai mult de 1 minut la o temperatură mai joasă, chifteluțele se desfac în tigaie. Dacă vrem să le coacem, le punem pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și le dăm la cuptorul preîncălzit la 230 de grade timp de aproximativ 20 de minute. Sunt gata când suprafața devine mai fermă și crocantă. Vă recomand să le serviți cu un piure simplu de cartofi și cu sosul de roșii pe care îl folosiți de obicei la chifteluțele marinate, dar nu fierbeți în sos, doar turnați-l pe deasupra. Dragilor, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și că o să o încercați cât de curând. Numai bine!